În această seară vom afla câștigătoarele de la Miss Cris Toplița. Dacă n-au avut nimic încă. O să ne rog pe fete să ne grupăm puțin la masa numărul 5 sau aici lângă față la pupitru. Fetele participante, toate fetele participante. Știu că emoțiile sunt mari, dar pe măsură. O să ne treacă și emoțiile. Avem 10 fete care au participat la concursul Miss Cris Toplița, ediția prima 2010. Bine, prima ediție. În primul rând vreau să vă spun că, indiferent de situație, toate fetele sunt câștigătoare la Miss Cris Toplița, toate fetele sunt câștigătoare, au avut curajul să participe, ne-au demonstrat ce pot, dar bineînțeles că în urma punctajelor se vor devantaja puțin și o să vă informăm imediat care sunt fetele. Concursului fetele au avut o prestație bună, unele fete au dat răspunsuri bune, altele au avut comportament bun, s-a punctat. S-a răsturnat situația prin voturile SMS care voi mi-ați cerut să le facem. Deci în următoarele 5 minute vom începe festivitatea de premiere a fetelor care au participat la Miss Cris Toplița, prima ediție în 2010. Indiferent de rezultate, toate fetele sunt câștigătoare. Pentru mine, cel puțin, toate fetele sunt câștigătoare și le felicit pentru participare, atât eu cât și Tașa, DJ-ul, cât și componenții jurului, bineînțeles, și tot. De fetele participante să vină aici în fața pupitrului, să ne dăm aplauzele de rigoare, meritate, să ne felicităm pe toate 10 fetele care au participat la Miss Cris Toplița, prima ediție 2010. Avem 10 fete